Bună guys, bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să vă arăt cum îmi plătesc singură codițele. După cum vedeți, am fost la Paris la magazin și eu mi-am ales niște extensii, am ales două culori. Am văzut pe Pinterest un model mișto și am zis să-l fac. Mie mi-a luat în total 4 zile și o să vă arăt întreg procesul și o să vă dau niște explicații. Materialele pe care le folosesc sunt două oglinzi, puteți folosi o oglindă mai mică dacă sunteți în baie, pentru a vedea în spate, un pieptăne cu capăt de metal ca să pot face cărările și accesorii, orice doriți, biluțe sau clame de păr. Înainte să începeți să împletiți, eu vă sugerez să deschideți pachetele de extensii și să faceți din ele șuvițe, să vă alegeți grosimea pe care o doriți. Eu încep întotdeauna din spate să împletesc cu ajutorul oglinzii. Din punctul meu de vedere, cea mai grea parte este să prind extensia de firul natural. Mie mi-a luat o veșnicie să reușesc, dar pot să fac un video să vă explic dacă doriți. Sunt multe metode, dar eu folosesc metoda mea proprie pentru că mi este mult mai ușor. Pentru a închide capetele codițelor la sfârșit, ce puteți folosi sunt bricheta, elastice de plastic sau apă fierbinte. Eu folosesc apă fierbinte la toți clienții mei, pentru că mi se pare că arată mai drăguț. Iar apa fierbinte va sigila mult mai bine materialul sintetic din care sunt făcute extensiile. Vă decideți să vă faceți codițele, alegeți-vă întotdeauna pachetele de extensii înainte, pentru că până și eu am făcut greșeala să cumpăr ceva și să nu mi-ajungă, adică a trebuit să mă duc la magazin din nou să mai cumpăr un pachet. Iată-ne deci în ziua 3, unde aproape am terminat. Pentru mine a fost foarte obositor să-mi fac singură codițele. Când vine vorba de clienți, eu îi termin într-o singură zi, dar pentru că sunt singură, mi-a mult mai mult. Deci acesta este the final result. Am fost super încântată de cele două culori, adică îmi place super mult look-ul ăsta. Sper că și vouă v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, vă aștept în comentarii să-mi adresați orice întrebare. O să vă răspund și nu uitați să apăsați pe clopoțelul magic, să vă abonați și ne vedem în next one. Bye!